A sta așa cu fața în sus, lovit pieziș de vreme, și încet, ca un izvor supus, ți-aș murmura poeme. Și patul de sub șira mea, podeaua care-l ține, cu timpul s-ar derăpâna și în casă ar fi ruine. Și peste molcomul prăpăd, peste privirea moarbă, cu gura începând să văd, eu, năpătit de iarbă, din somnul ca un trist magnet, ce știe doar să cheme, ți-aș mai încredința încet mistere și poeme. Albitul firii mele os, schiloaza chiparoasă, lovit de pietre dureros și mărunțit de o coasă, ar face gura și-ar șopti despre ce e și numii în veacul de schizofrenii până la sfârșitul lumii. Și dacă varul cel nestins, ce-i una cu folosul, cu cinic urlet din adins, mi-ar înghiți și osul. Eu, tainic, plâng și tutelar, călcând tăceri postume, din toți pereții dați cu var, m-aș reîntoarce în lume, către o casă, unde acum și moartea mai așteaptă, până să înceapă tristul drum de dincolo de șoaptă. Să-ți spun că încă nu-i târziu, ruina e departe, iar eu cu inima te știu, pe viață și pe moarte. Asta aici, pe acest pruntiș, pe care mi-este bine, că vremii pus hotar pieziș, să-mi bătrânesc cu tine, să-mi sugă oasele în pământ, de parcă oase aș plânge, să fiu doar calcar și cuvânt și un ultim strop de sânge.